Psalmul 45. Cântec pentru nunta regelui cu o prințesă străină. Din inima mea se revarsă cuvinte frumoase. Eu vreau să-i prezint regelui opera mea. Limba mea să fie capana unui scriitor iscusit. Tu ești cel mai fermecător dintre fiii oamenilor. Har a fost revărsat pe buzele tale și de aceea te-a binecuvântat Dumnezeu în viac. Încingeți sabia peste coapsa ta, viteazule, ea este strălucirea și măreția ta. Înaintează cu maestate, suie în carul de luptă pentru adevăr, blândețe și dreptate. Și te va învăța lucruri minunate dreapta ta. Săgețile tale sunt ascuțite, pătrund în inima dușmanilor regelui. Popoarele cad la picioarele tale. Tronul tău, Dumnezeule, este pentru totdeauna. Sceptrul dreptății este sceptrul domniei tale. Ai iubit dreptatea și ai urât fără de legea. De aceea te-a uns Dumnezeu, Dumnezeul tău, cu undelemnul bucuriei ca pe nimeni altul dintre tovarășii tăi. Mir, aloie și cazia înmiresmează toate hainele tale. Din palate de fildeș, coarde de harpă te înveselesc. Fiice de regi sunt în preajma ta, regina stă la dreapta ta, împodobită cu aur de ofir. Ascultă, fiică, privește și pleacă-ți urechea, uită de poporul tău și de casa tatălui tău. Regele râvnește frumusețea ta, el îți este stăpânul, prosternează-te în fața lui. Fiicele din Tir aduc darul și bogații poporului caută fața ta. Toată abundența fiicei regelui se vede când intră îmbrăcată în haine brodate cu aur, în haine strălucitoare e adusă la rege. Fecioare formează alaiul ei, prietenele ei sunt aduse la tine, sunt aduse în bucurie și veselie. Sunt conduse în palatul regelui. În locul părinților tăi vor fi copiii tăi și îi vei pune conducători peste tot pământul. Îmi voi aduce aminte de numele tău din generație în generație. De aceea te vor lăuda popoarele în veci pentru totdeauna. Thank you.